Ultima zi cu brăduțul. Să ne ducem la casă să luăm o cutie din aia mare. Așa că rămâneți până la final, să vedeți tot procesul. Sunt capul toate astea, să râșuneți imaginele. Asta e priveliștea la noi. Am pregătit și cutiile aici și ne apucăm de operațiunea de dezvăluire a bradului. Deci brăduțul nostru s-a cam dezvăluit, gata, nu? Uite lăbuța, gata! Bine ați revenit la o nouă zi în familia noastră. Sunt cu Matitelva aici și beau și eu mă șoc cu cafeluța, da. Și eu mă șoc cu elasticul, baton. Așa. Și astăzi vreau să desfacem pomul, dar trebuie să ne ducem la casă să luăm o cutie din aia mare. Să nu mai stăm să le punem toate decorațiunile, să le punem în tot felul de punguțe, cutiuțe, să le punem toate într-o cutie și gata. Și o să vă arăt așa demersul cum o să fie, dar o să fie doar de brăduț. A fost ultimul Crăciun la apartament aici. Aia e. Aia e, ce să facem, ne-am bucurat din plin până la urmă, asta e. Spun ceva, de țipa copiilor, mami o să-mi ia și cu tate un câine. Da, așa că rămâneți până la final, să vedeți tot procesul de despachetare, de desfacere a brăduțului. Mami, Mă rog, e frumos împachetat. O să-l împachetăm de tot. Ultima zi cu brăduțul. Ai fost minunat, ne-am bucurat de tine din plin. Și ne pregătim să mergem. Văd că aici e un puzzle pe care l-au făcut tati cu copiii, dar nu știu când va mai termina, că mai durează. Mai durează. Pentru că nu mai vreau să fie toate alea împrăștiate. Vreau să fie frumos, aranjate și intrăm în dormitor. Că la mine e mai frumos. Aici e dormitorul și o să iau cutiuța asta. Nu știu dacă toate o să aibă loc. Vom scoate lustrele pe care oricum le vom monta luna asta. Așa zicem noi, oricum pățim și pe voi la punct o să filmez aici. Încetișor, mami. Hai mai bine să le punem pe pat. Frumos. Le punem pe pat. Uite asta. Și aici o să încapă toate astea, să le puneți în mantelul. Da? Care mereu tot ia asta cum arată. Oare să mai fie nevoie de o altă cutiuță? Da, dacă mai multe. De ce nu am o cutie ca să căsăm și praf? Nu-mi pare. Și asta e. Dăm lustrele pentru dormitor. Asta e lustra, de fapt. Un dormitor și are de-astea negre. O să aduc și o grinjoară aceea, o pun în colțul ăla. Lasă-o, mami, acolo, da, se filetează, așa, se filetează și tabloul, bineînțeles, pe care l-am avut în dormitorul nostru, o să îl agățăm sus acolo. Perdele și cam asta e, și se iau cutiuța. Bineînțeles. Noi, cred că o să mai iau o cutie. Lasă-ți, mami. Lasă-ți că deschidă tot aici, mami, toată situația asta. Și acum zic eu. N-are nimic. Gata, s-a filetat. Așa. Deci o luăm și pe asta și preventiv. Vedeți, dacă nu suntem atenți, noi trebuia să facem asta la față. N-are nimic. Să ne luăm pe toate. O să mai facem, mami, până ne mutăm. Da. Asta e priveliștea la noi, în momentul ăsta. Bine, aici e acoperișul de la verandă. Și cam asta e priveliștea. Venim mai des, adică la primăvară, o să venim mai des, vreau să fac în grădiniță, cu ordine. Și așa, așa. Cam atunci o să fie toată situația. Și tot așa o să mai luăm, că oricum cutiile astea le vom arunca și vreau să depozitez în ele. Așa. Și aici avem tot același gen de lustră, același model ca și așa. Și punem și pe asta aici jos. Frumos, așa. Oricum are frunza de protecție. Le punem cu mușel așa. Și
Dacă e să nu fie, oricum trebuie să mai luăm în ele. Trebuie să mai luăm haine diverse chestii. Și gata. Deci ele sunt gata. O să duce să întreg. Și aici mai avem o lustră mică pentru sus acolo. Mă rog. Și gata. Și frumos. Aici trebuie să cărăm toate astea. Toate cartoanele astea. Mă rog. Deja am spat acolo. Așa. Și asta trageria. Aici trebuie să mai vină o canapea. Și astea sunt frumoase. Astea sunt Am la deja- lui mami și lui tati. Da, albumele, foto, mami. Da. Deja am început să punem Și uite, asta aici. a primit-o de Să soare, amenajăm. tati. Da? Așa, și aici lustrele astea sunt pe alb. Le-am găsit și pe asta redus. Da, tot același candelabru, dar pe alb. Așa, și bucătărioara care urmează să fie montată. Acum. Urmează să fie montată când, Doamne, luna asta. Ne ocupăm. Veranda mea preferată. Aici e veranda și aici o să, da, grătărașul tău, mami? Și aici o să vină, acolo în zona aia, o să vină o grădiniță în care o să punem legume, de toate. Da. Uite aici, n-aș mai pleca de aici. Vezi că e gheață, mami. Ba da, e gheață, te rog. Deci n-aș mai pleca de aici. Matei, vină încoace, mami. Matei. Păi da, dar nu te duce prin gheață, Pisi. Oh, Doamne, Doamne. Ce să-i faci la copilul ăsta? Un balansoar pe care l-ați văzut înăuntru, îl voi pune aici vara. Pentru că acolo va fi, evident, canapeaua! Sunt floricele de astă toamnă, primele flori culese din grădina noastră. Dar nu e o grădiniță cu flori, până le mutăm unde trebuie. Da, cute, trebuie să le arunc oricum. Not cute. Am venit și pe la mamaie. Matei, ia uite pe Matei care sparge gheața. Max, ce faci, iubitule? Max, spune Max. Hai, Miti! Am pregătit și cutiile aici și ne apucăm de operațiunea de spodobire a bradului. Asta e cel mai post. Cel mai boss, da. Nu știu, că a trecut foarte, foarte repede perioada asta, bine, și repede și încet, dar De ce stai relativ aici? rapid. De când am împodobit după 2 decembrie, parcă. Da. Mereu sentimentul e același, de părere de rău așa. Da, am trecut de sărbătorile, gata, se bine. Și pe vreo să o pun pe aici undeva. Sapiciu, unde-și fată? Ne punem pe pat, că se preocupată, da? Așa. Eu vreau în timpul aș face de organizăm aici. Pentru că sunt foarte drăguțe, sunt așa catifrelate și sunt drăguțe, numai așa aș pune podobila, numai cu din astea și cu niște fundițe ori albe, ori argintii, aurii, nu știu, văd atunci. Am și pornit așa, urmea cărăm și în camera noastră să ne facă cu
lumină, că face lumină, luminează foarte frumos. Într-o noapte chiar m-am și speriat gândurile atâta lumină. Am zis, Doamne, dar e frumos. Terminat. Dar să fac o paranteză, am văzut foarte multe persoane care au felinarul ăsta, deci este foarte, foarte popular. Happy! He! Unde ești, fată? Ia! Să-mi țin că pe aici e Happy. Pe aici e Happy-ciu. Unde ești, fată? Uite, uite. Brăduțul nostru s-a cam dezgolit, gata, nu mai e. Pe astea trebuie să le aranjez frumos în cutiuță. Și trebuie să le ghibăm pe tapi. Că ce am făcut noi, am făcut ce ați văzut de noi. Aici! Crăciun! Așa, și aici o să pun... Iarnă când crezi. Da, bine, mă. Nu s-a pus termin. Aici o să le pun pe astea frumos, așa. Am mai pus și pe acolo. Bine, mami, pe astea aici le pun pe astea pufoase, pentru ca la anul să le folosesc pe astea. Vreau să mai iau încă un set din ăsta și cred că dacă mă duc acum la Jumbo sunt reduse. Așa am luat și pe astea în trecut. Cu toate într-o singură cutie, deci în cealaltă cutie mai punem ce ne mai trebuie pentru haine, pentru la casă. Deci trebuie să mai punem decât instalațiile și atât. Ce cute e și așa. E foarte drăguț așa, decât cu aia. Mă rog, hai să desfacem bradul. Oh, o să treacă și momentul ăsta. Și gata, asta e tot. Am lăsat acolo felinarul ăla și așa că așa am curățit pe jos, am dat cu tot ce trebuia. Uite cu decorațiuni. Gata. Frumos, pe care o să ducem la casă. O să mai curăț și masa asta, dar nu știu când o să termine copiii ăștia mei puzzle-ul ăsta, dar... Eu cu tati. Da, eu n-am răbdare să-l fac. Sorry, not sorry. Deci știu că abia ne vedeți, dar nouă ne place foarte mult lumina difuză în casă. Sperăm la casă să fie mai multă lumină, dar în principiu lumina asta difuză rar. Mulțumesc, mami. Rar aprindem lumina asta principală. Da, și continui cu ordinea ce să faci. Asta e. Să mănânc obligelul dat cu mare dragoste. Și am dus cutiuța aia cu globulețele la mașină. Am pus și mâncarea la foc. Acum așteptăm să facă mâncarea. Și cam aici terminăm, cam aici încheiem vlogul nostru. Noi vă mulțumim că ați rămas până la final și vom reveni. Sper din tot sufletul să intru și în posesia aparatului ca să pot filma totuși la o rezoluție mai bună, pentru că pentru Nelix se vede foarte prost și acum filmez de pe telefonul lui Matitel, adică pentru că al meu nici memorie nu mai are. Așa, deci cam atât pe ziua de astăzi. Sperăm că v-ați ajuns până la final și că v-a plăcut ziua asta noastră. Bine că în mare parte ne-am și plictisit, dar na, am început și școala. Astăzi a fost weekend, mă rog, și mâine și... Și poi mâine la școală! Și poi mâine la școală. Noi vă mulțumim că ați ajuns până la final și vă pupăm! Și vă spunem la mulți ani! Pa, pa! Vă pupăm!